Când și mă să terminați altă prostiile astea, să vă băgați mințile în cap? Știți foarte bine care e problema cu familia mea. Știți ce probleme am? Bă, voi credeți că faceți revoluție cu muzica asta, rap și pop, cum îi zice? Muzica e singura noastră armă. Băi, voi cântați și ăștia vă bagă la pârna aia și în plus de asta îmi faceți și greutăți la business. Credeți că nu știu cum funcționează sistemul în România? N-am fost și eu în tribunale, nu știu cum funcționează. Am un frate care a făcut 4 ani de Gilava. Zic și eu la pușcărie că ești vedet. Da, vor să dea exemplu. Pur și simplu. Dacă o să continuăm să nu spunem nimic, nu se întâmplă nimic. Dacă tu vrei, de ultima dată, înțelegi? Hai, ieși. Am venit să vă aduc aminte ce înseamnă cu adevărat muzică de stradă. Nu puștii ăștia frustrați care suferă de șmecherie. Noi suntem adevărați vagabonzi. Și nu mai spune băiețași de cartier, măi la mișto, abar n-ai. Ascult gangstara, fac gangstara, însă gangsterii de la noi n-ascultă hip-hop. Bea mult, aruncă bani la restaurant și habar n-au cine fac. Eu l-am pe tubac, în spate tatuat și regret mai mult că la un pușcat. Vin să-ți fac stereotipurile, copiii de vă șmeche tipurile. Muzica de stradă a murit, e gata. Megia iurea să mai pun inverseapta. Îți spun la cretinii chele, chinezării. Băieții plată platină, nu știi. Puțin vorbesc în nas pe internet, dar pe stradă e rușii care ascultă rap. La familia nu sunt smart boy, suntem toți în familie. Suntem toți în familie. Toți în familie. Am frații mei cu mine. Toți în familie. Suntem toți în familie. Toți în familie. Așa e cel mai bine. Toți în familie. Cu asta am crescut, asta mi-a plăcut și tot pe scenă sunt. Înnebunesc la MTV Crip când privesc. Aș vrea să fac hip-hop și cum să mă povestesc. Ce mașini, ce femei, cât bonet. Ce-o fi zis când a fost aici Flip-Tit? Cred că a zis că s-a întors în timp. De-aia am fugit la aeroport grăbit. N-am uitat de unde am plecat de rău. Nu m-a uitat răducător româna pe aeroport. Când pentru bani fac pe deșteptul. N-am de gând să mor ca Gil Dobrică la cu respectul. Eu acum prind o lumânare frățioare. Fiindcă muzica de stradă moare. Doar respect băieților din penitenciare. Nu ca să mă dau mare, ci pentru că mă doare. Suntem toți în familie. Toți în familie. Am frații mei cu mine. Toți în familie. Suntem toți în familie. Toți în familie. Așa e cel mai bine. Toți în familie. La engleză și nu-mi place școala. Băieții de pe stradă așteaptă la starea. Dar dacă o să o dau cu eu, bro, asta o să zică, ho, bă, de dililapca. Am cat să format la TV în tab. Ce fac? Uia, mă stai în cartier, domnule mutat. Băiețași de cartier, eu o rozincă. Doar ăștia din presă pot să o mai pică. Dau la birou, am vorbe în metrou. Le zic în prime time, zic că e bine rău. Nu pot să mai iei la mișou în ziarul tău. Și să ne gândesc că nu o să-ți fac niciun rău. Ar fi o minciună, videoclipurile. Dacă am acceptat josire în articole. Ăsta-i spiritul de stradă, n-a murit. În 98 am venit cu tufel și n-am mințit.